Maria Chipcaiva are vârsta de 90 de ani. Dânsa este printre puținii veterani ai celui de-al doilea război mondial rămași în viața din orașul Florești. Avea 19 ani când a plecat la război și nici prin cap nu-i trecea câte lucruri va trăi. На фронт я попала в 43-м году. Pe front am plecat în anii 43. Așa a fost un ordin în Moscova de a se organiza școala pentru lunetiști. Fetelor permanent le-a fost frică și totul părea că este un coșmar. И все казалось, что это самое страшное. Primele zile au fost cele mai grele. Moartea îi pândea la tot pasul. Такие бои, такие вот на глазах. Lupte crâncene erau. În fața ochilor, tinerii soldați cădeau și nu se mai ridicau. Toate acestea chiar acum le văd. Nu mai pot. Rezultatul nu este cel pe care l-a așteptat. Maria Chipcaiva spune că nu a primit mare ajutor din partea statului. O doare și acum sufletul că timp de 69 de ani nu a fost vizitată de nimeni. Никто ко мне не приходит. Nimeni la mine nu vine. Eu mai mult de 10 ani din casă nu am ieșit și în plus nenorocirea mea sunt oarbă, la fel de 10 ani. În timp ce veteranii nu își pot reda bucuriile pentru ziua de 9 mai, pentru unii locuitori din Florești semnificația acestei zile este una simplă. Что для вас означает 9 мая? Ce semnifică pentru dumneavoastră ziua de 9 mai? Pentru mine e o mare bucurie că de 69 de ani nu a mai fost război. Voi nu simțiți acea bucurie pe care o am eu. Как я вот ощущаю. Ce sărbătoare este mâine? 9 mai. Și ce semnifică 9 mai pentru dumneavoastră? Nu știu, o zi de odihnă. Ce eveniment a fost pe 9 mai? 9 mai. Am sărbătorit 9 mai și atât. O, zi mare, de Dень Победы, una și alta. Tot noi suntem bucuroși că avem așa sărbătoare. Și ce semnifică 9 mai? Ce a fost pe 9 mai? Războiul mondial. Actualmente în raionul Florești mai sunt în viață 22 participanți la cel de-al doilea război mondial, iar în anul 2013 în viață erau 25 veterani. Cu regret, 3 din aceștia au decedat.